Concediile medicale pentru carantină și izolare pot fi eliberate doar dacă veți transmite medicilor de familie deciziile primite din partea Direcției de Sănătate Publică. Autoritățile atrag atenția persoanelor asigurate că medicii nu primesc automat aceste decizii de carantină și izolare. Drept urmare, trebuie să-i înștiințați pe aceștia, altfel nu veți primi concediu medical. O persoană asigurată poate obține concediul medical de carantină doar în baza unei decizii emise de DSP. Acest document privind carantina sau izolarea trebuie transmis medicului de familie de către persoana asigurată. Certificatul de concediu medical de carantină sau izolare se emite doar pe durata stabilită în decizia emisă de DSP. Persoanele asigurate care sunt în procedura de izolare la domiciliu sau de carantină, cu hotărârea DSP-ului, vor trebui să anunțe medicul de familie, iar acea hârtie care o primesc de la DSP va trebui dusă la medicul de familie pentru a fi completată pe concediu medical. Noi luăm în calcul, colegele mele de la concedii medicale, iau în calcul doar certificatele medicale care au completate pe verso numărul deciziei. În situațiile în care persoana infectată cu virusul SARS-CoV-2 s-a aflat în izolare la domiciliu sau la o locație declarată, certificatul de concediu medical se eliberează de medicul de familie care a luat în evidență și a monitorizat această persoană pentru o perioadă stabilită în funcție de evoluția bolii și durata monitorizării. Pacienții noștri ar trebui să știe că nu se acordă acest concediu decât după ce a expirat perioada de izolare, respectiv carantinare. Concediile sunt eliberate de obicei de medicul de familie în momentul în care pacientul intră în izolare sau în situația de carantină. Ar trebui să se adreseze medicului de familie telefonic, evident, și să anunțe această modificare în starea lui. În situația în care persoana infectată cu SARS-CoV-2 pentru care s-a instituit măsura izolării într-o unitate sanitară, certificatul de concediu medical se eliberează de medicul curant de acolo, atât pentru perioada internării, cât și pentru perioada externării.